Căldura. O senzație insuportabilă, cumplită, care nu poate fi explicată. Într-o noapte aparent obișnuită, fără niciun avertisment, ceva din adâncurile pământului s-a ridicat ca un strigăt mut dintr-o groapă fără fund. Ceva a fost înăbușit sub pământ pentru milenii și acum se ridica la suprafață, arzând totul în calea sa. Această forță primordială, ce părea a fi de neînțeles, a fost atrăgătoare și irezistibilă pentru aceia care căutau adevărul. Sodoma și Gomora au fost topite sub o ploaie de foc, dar nu una din ceruri, ci o ploaie din adâncurile pământului. O ploaie care nu cerea iertare și nu lăsa nimic în urma sa. Un mister care părea că va rămâne nedezvăluit până în momentul în care, într-o zi, cercetătorii au descoperit ceva ce schimba complet tot ce știau despre acele locuri. Orașul El Hammam, o tăcere veche de mii de ani, a fost săpată, iar ce au găsit arheologii acolo a fost de-a dreptul imposibil de explicat. Munții erau ca o pagină arsă dintr-o carte, iar țărâna arăta semne de un foc imens, de un fel de ardere a tot ce fusese înainte. Mărturiile de acolo nu mai aveau nimic uman. Mii de fragmente de ceramică topită, roșiatică, urme ale unui foc care depășea orice temperatură cunoscută până acum. Însă mai șocant a fost ce au descoperit în straturile de pământ. Fragmente care arătau ca niște urme de teste nucleare sau coliziuni de meteoriți. De ce nu s-a înregistrat până acum vreun fel de astfel de descoperire? De ce nimeni nu vorbește despre această legătură? Un loc al morții instantanee, unde nimeni nu a avut timp să scape. Un loc al apocalipsei. Timp de 700 de ani, nimeni nu a îndrăznit să se stabilească acolo. De ce? Era un semn al unui blestem care nu putea fi înțeles. Un blestem care încă ardea în sângele acelui pământ. Ce fel de forță putea să ardă astfel o întreagă civilizație? Căldura care a topit totul din jurul său, chiar și pietrele și metalele. A fost o focă de natură pură, o apocalipsă nu doar fizică, dar și spirituală. Însă, ceea ce schimbă întreaga poveste este locația. Într-un loc precis, la 11 kilometri de Marele Mort, a fost un loc în care totul a dispărut instantaneu. Lumea de dincolo de viziunea noastră se întâlnește cu cele mai profunde colțuri ale realității. O forță invizibilă, de nedescris, stă la baza acestei distrugeri. Iar ceea ce pare a fi o distrugere divină a fost, de fapt, o izbucnire violentă din adâncurile pământului, o prăbușire tectonică, un fenomen al unei falde geologice ce pulsează încă, la fel ca o fântână uitată a vremurilor de mult apuse. Enxofre. Mult, prea mult enxofre. Cu această noțiune, totul începe să capete sens. Imaginați-vă acum, în acea dimineață de groază, cum ar fi început totul. Oamenii se trezesc, totul pare normal. Străzile sunt liniștite. Lumea își începe ziua, ca oricând. Dar atunci, pământul începe să se cutremure violent. Nu un simplu tremur, ci o vibrație teribilă care rupe zidurile. Face ca clădirile să se prăbușească instantaneu. Deodată, pământul se rupe și din adâncuri iese un vârtej de gaze sub presiune imensă. Metan, betum și mai ales sulf. Fisuri mari se formează în pământ, iar din ele se ridică un nor înfiorător de gaze sulfuroase care invadează aerul, iar oamenii, înspăimântați, respiră aerul otrăvit și sufocant. Dar totul devine mai rău. O simplă scânteie, poate de la frecarea pietrelor pe măsură ce se rup, poate declanșa o explozie. Într-o fracțiune de secundă, totul se aprinde. Focul nu vine de sus. Nu este ploaia de foc din vechile povestiri biblice, ci o erupție a pământului însuși. Aerul se aprinde, flăcările ies din pământ și cad ca o ploaie de foc. Substanțele care au fost scoase la suprafață ard cu o intensitate teribilă, iar sulfura care se arde produce o fum densă, neagră, exact ca fumul dintr-o fornală veche.
Acest fenomen ar explica în mod perfect ce s-a întâmplat în Sodoma și Gomora. Fumul descris de Biblie, ploaia de foc și sulf, și mai ales distrugerea totală a orașelor. Totul devine clar, dintr-o dată. Geologii care au studiat zona au confirmat că acest tip de explozie geologică este posibil. Teremotele au provocat astfel de erupții în alte locuri ale lumii, dar nu era suficient doar un cutremur și gaze inflamabile pentru a genera căldura extremă. Ceva mai mult trebuia să fie existat. Multe dintre fragmentele găsite la fața locului nu puteau fi explicate prin niciun alt fenomen natural. Ceramica topită, metalul lichefiat, toate indicau o temperatură de peste 2000 de. Aceste temperaturi nu puteau fi obținute doar printr-un cutremur obișnuit și gaze inflamabile. Teoria impactului cosmic pare să fie singura care explică în mod satisfăcător această catastrofă. În 1908, o explozie similară a avut loc în Siberia, atunci când un meteorit de dimensiunea unui mic clădiri a intrat în atmosferă, având o viteză de 60.000 km/h. Energia eliberată în acel moment a fost de 2 ori mai mare decât bomba de la Hiroshima și a distrus totul într-un raion de 2000 km². La fel, în cazul Sodomei și Gomorei, o explozie aeriană ar fi generat o temperatură suficient de mare pentru a lichefia pietrele și metalul. Oamenii ar fi văzut un fulger strălucitor care ar fi coborât din cer, mult mai puternic decât soarele care răsărea. În momentul exploziei, toți cei aflați la suprafață, clădirile și animalele, ar fi fost incinerați instantaneu. Când cercetătorii au analizat mostrele de la Tel El Hammam, au găsit fragmente de cuarț cu semne de presiune extremă, microsfere de metal topit, elemente care doar în locuri de impact cosmic sau teste nucleare pot fi găsite. Aceasta este dovada că un meteorit ar fi lovit cu adevărat aceste orașe, declanșând acea erupție înspăimântătoare. O teorie care câștigă tot mai mult teren. Peste 2000 de xio, o temperatură atât de extremă, încât chiar și piatra ar fi fost topită într-o clipă. Niciun cutremur nu poate genera o asemenea căldură. Niciun incendiu obișnuit nu ar ajunge vreodată la o asemenea temperatură. Nici măcar războaiele antice, cu armele lor, nu ar fi putut provoca o asemenea distrugere. Însă întrebarea care rămâne este clară. Ce ar fi fost capabil să genereze o căldură atât de intensă, capabilă să topească piatra solidă? Și mai șocant decât atât, rămășițele umane găsite în acele locuri erau complet calcinate, dar corpurile nu au avut nici măcar un moment pentru a încerca să fugă. Oamenii au murit instantaneu, rămânând în aceleași poziții în care erau atunci când evenimentul s-a întâmplat. Pare ca și cum ceva a șters întreaga cetate dintr-o singură clipire de ochi. Dar detaliul cel mai înfricoșător era abia pe cale să fie descoperit. Atunci când cercetătorii au analizat straturile de sol, au găsit fragmente de materiale care existau doar în 2 locuri de pe planetă: zonele de testare nucleară și locurile de impact ale meteoriților. Ce s-a întâmplat cu adevărat acolo? Recapitulând ce știm deja, o întreagă cetate a fost distrusă dintr-o singură dată, cu o căldură atât de intensă încât ceramica și metalul s-au topit, iar oamenii au murit înainte să aibă vreun timp să reacționeze. O pătură groasă de cenușă s-a așezat asupra acelei regiuni, iar pământul a fost contaminat de substanțe chimice toxice, făcând zona aproape imposibil de locuit timp de secole. De fapt, acea regiune a rămas abandonată timp de 700 de ani. 700 de ani. Nu a fost doar un atac asupra orașului, care a fost apoi reconstruit. Nu, nimeni nu a vrut să trăiască acolo vreme de 25 de generații. Dar detaliul care schimbă totul este că acea cetate se află la doar 11 km de Marea Moartă, exact în locul în care Biblia plasează Sodoma și Gomora.
Și acum, întrebarea care se pune este evidentă. Ce ar fi putut distruge complet o întreagă cetate? Ce ar fi capabil să producă o asemenea devastare? Și dacă ți-aș spune că focul nu a venit din ceruri, ci că a izvorât chiar din adâncurile pământului? Privind unde erau localizate Sodoma și Gomora, în Valea Iordanului, regiunea Mării Moarte, este evident că acest loc se află deasupra uneia dintre cele mai instabile falii geologice ale lumii. Aceeași falie care se întinde de la Africa până în Siria. Când ai o astfel de falie, pământul se sfâșie efectiv. Plăcile tectonice se împing unele împotriva altora, provocând cutremure violente. Dar iată detaliul crucial. Sub această regiune există depozite imense de bitum, o substanță asemănătoare cu asfaltul, având ca bază petrolul. Și știi ce mai există în acele depozite? Sulf. Mult sulf. Așadar, acum conectează punctele. Dacă teoria cutremurului este corectă, imaginează-ți cum ar fi început totul în acea dimineață. Oamenii se trezesc, totul pare normal, dar deodată pământul începe să se cutremure violent. Nu este un tremur ușor, ci unul care face ca pereții să crape și clădirile să se prăbușească în câteva secunde. Și atunci vine ce e mai rău. Presiunea cutremurului rupe depozitele subterane și din pământ încep să erupă gaze sub presiune imensă. Metan amestecat cu sulf și bitum vaporizat. Locuitorii ar fi văzut fisuri mari deschizându-se pe străzi, cu jeturi de gaze ieșind sub presiune. Ar fi simțit acea miros insuportabil și sufocant, care lua în stăpânire tot aerul. Și atunci, doar o simplă scânteie, chiar și frecarea pietrelor între ele în timpul cutremurului, ar fi putut să provoace această explozie. Când acest lucru s-ar întâmpla, gazele ar exploda într-o detonație masivă. Nu este un incendiu obișnuit. Este aerul care arde literalmente, flăcările ieșind din pământ, bucăți de bitum aprins aruncate în sus și căzând ca o ploaie arzătoare asupra celor ce se aflau acolo. Sulful care arde produce acea fumă densă și neagră, exact ca fumul dintr-o fornală. Această teorie explică ploaia de foc și sulf descrisă în Biblie. Explică fumul pe care Abraham l-a văzut de la 10 de kilometri distanță. Explică distrugerea bruscă și chiar explică de ce regiunea a fost nelocuită timp de secole, cu solul contaminat de substanțe chimice toxice. Geologii care au studiat zona confirmă că acest tip de secvență de evenimente este geologic posibil. Cutremurele au provocat explozia gazelor subterane în alte regiuni ale lumii. Dar aici este problema. Această teorie explică focul, explică sulf, explică fumul și chiar viteza distrugerii, dar nu explică ceramica topită, nici metalul lichefiat, nici acele temperaturi de peste 2000 de grade găsite în săpături. Este amândru, imposibil de descris. 2000 de grade, o temperatură extremă care pune întrebări despre ce poate provoca un asemenea foc. Nu există cutremur, incendiu sau vreo forță umană capabilă să genereze această căldură. Întrebarea rămâne: ce poate produce un asemenea nivel de căldură? Cum pot fi topite pietrele, ceramica și metalul? Cum pot fi oamenii distruși înainte să apuce să înțeleagă ce se întâmplă? Căci asta s-a întâmplat. Oamenii au murit instantaneu, lăsând totul în urma lor, fără nicio șansă de salvare. Ceea ce ar părea un fenomen ireal se dovedește a fi foarte posibil atunci când știi ce să cauți. La fața locului, cercetătorii au descoperit fragmente de materiale care nu se regăsesc decât în 2 locuri de pe planetă: zonele de testare nucleară și locurile de impact ale meteoriților. Așadar, ce s-a întâmplat cu adevărat în Sodoma și Gomora? O explicație din ce în ce mai acceptată este impactul cosmic, în urma unei coliziuni cu un meteorit. Poate că, în acea dimineață îngrozitoare, oamenii au simțit doar o liniște adâncă
înainte de un semnal de groază. Ar fi privit cerul și ar fi văzut o lumină strălucind, mult mai intens decât soarele. Și atunci, explozia a avut loc în aer, la câțiva kilometri deasupra solului, distrugând totul în calea sa. Toți cei care erau expuși, oameni, animale, clădiri, au fost arși instantaneu. Metalul s-a topit, ceramica s-a lichefiat și, în acea clipă de tăcere mortală, nimeni nu a avut șansa de a se salva. Arheologii care au studiat rămășițele găsite la Tell el-Hammam au descoperit fragmente de cuarț, cu semne de presiune extremă, microsfere de metal topit, materiale ce se găsesc doar în zonele de impact ale meteoriților sau în zonele de teste nucleare. Acest lucru a dat o greutate considerabilă teoriei impactului cosmic. În 2021, un grup de cercetători a susținut că explozia unui meteorit asupra orașelor a fost cea care a generat această căldură extremă. Această teorie ar explica perfect relatările biblice: focul din ceruri, fumul dens ca dintr-o fornală, distrugerea instantanee și chiar transformarea femeii lui Lot într-o statuie de sare. Totul părea să se lege perfect, știința și Biblia, formând un întreg coerent. Dar iată răsturnarea. În 2025, studiul a fost oficial revocat. O echipă de științifici a contestat dovezile, afirmând că materialele topite ar putea fi doar ceramică veche, reprocesată, și că analizele aveau erori metodologice semnificative. Controversa continuă și astăzi. Unii susțin că explozia a fost cauzată de un meteorit, alții spun că dovezile nu sunt suficiente pentru o asemenea concluzie. Totuși, ceea ce nu poate fi contestat de nimeni este faptul că ceva a generat o căldură extremă și a distrus mii de vieți într-o clipă. Dacă nu a fost meteorit, atunci ce a fost? Și de ce solul a rămas saturat de sare timp de secole, încât niciun fel de viață nu a mai putut să se dezvolte acolo? Poate că transformarea femeii lui Lot într-o statuie de sare nu este doar o metaforă. Poate că este o consecință directă a unui fenomen neînțeles complet până acum. Biblia relatează acest lucru ca fiind un fapt, dar cum ar fi putut să se întâmple fizic? Există o explicație care se aplică tuturor teoriilor pe care le-am examinat până acum, fie că a fost un meteorit sau o explozie de gaze. Marea Moartă se află la doar 11 km de locul în care a fost Sodoma. Și nu este orice mare. Este cel mai sărat corp de apă de pe planetă, cu o concentrație de sare de până la 34%, de 10 ori mai mult decât orice ocean. Dacă o explozie masivă ar fi lovit această zonă, fie de la un meteorit, fie din cauza unei explozii de gaze subterane, valul de șoc ar fi călătorit în toate direcțiile, cu o forță uriașă. Totul ar fi fost subminat de o presiune de neimaginat. Când impactul ajunge la Marea Moartă, forța este atât de mare încât va disloca milioane de tone de apă, formând un perete uriaș de apă sărată. Dar nu ar fi fost doar apă. Ar fi fost o soluție suprasaturată de sare, minerale și substanțe chimice, aruncate violent în sus, spre cer. Dacă căldura evenimentului a fost cu adevărat atât de extremă, așa cum suc dovezile, o parte din acea apă s-ar fi vaporizat instantaneu, creând o ceață densă care ar fi urcat în atmosferă, încărcată cu cristale microscopice de sare. În acest scenariu, dacă femeia lui Lot s-ar fi oprit să se uite înapoi, chiar în momentul în care această ceață ar fi trecut peste ea, ar fi fost lovită de o ploaie densă de cristale de sare în câteva secunde. Corpul ei ar fi fost instantaneu acoperit. Cristalele s-ar fi lipit de pielea ei, de ochi, de haine, formând o crustă groasă, înainte ca ea să apuce să reacționeze. Când geologii au săpat în jurul regiunii, au găsit concentrații anormale de sare, mult mai mari decât s-ar fi așteptat, nu doar la suprafață, ci și în straturi adânci, ca și cum ar fi plouat cu sare ore întregi. Dacă această teorie este corectă,
Ar explica perfect de ce pământul a fost nelocuit timp de secole. Sarea în exces omoară toată vegetația, face imposibilă agricultura și contaminează resursele de apă. Și până azi, zona din jurul Mării Moarte este cunoscută pentru desolarea sa absolută. Aproape nimic nu poate crește acolo. Mirosul de sulf încă plutește în aer în anumite locuri, ca și cum evenimentul ar fi marcat permanent acea pământ. Dar rămâne o întrebare care nu a fost încă rezolvată. Care dintre teorii explică cel mai bine toate dovezile găsite? A fost cu adevărat un meteorit sau a fost o explozie geologică? Dar există și o altă posibilitate pe care puțini o consideră. Ce ar fi dacă nu a fost un meteorit, nici doar o explozie de gaze, ci o activitate vulcanică? Regiunea Văii Iordanului nu are vulcani vizibile astăzi, dar acest lucru nu înseamnă că nu existau activități magmatice sub suprafață acum 3700 de ani. Aceeași falie geologică care provoacă cutremure permite și magmei să urce prin crăpături adânci. Iar atunci când acest lucru se întâmplă, nu ai nevoie neapărat de un con vulcanic tradițional pentru a avea o erupție devastatoare. Imaginează-ți că așa s-a întâmplat în acea dimineață. Oamenii se trezesc, simt tremurul pământului, dar nu sunt doar cutremure normale. Pământul se încălzește anormal. Unele pietre de pe străzi devin prea fierbinți pentru a le atinge și apoi crăpăturile încep să se deschidă. Dar în loc de gaze care ies, apare o lumină roșie, care vine de sub pământ. Magma urcă prin crăpături. În acest scenariu, locuitorii ar fi văzut lava, cum începea să iasă prin crăpături, nu în cantități mari, ca într-un vulcan tradițional, ci în jeturi sub presiune extremă, aruncând pietre topite în aer. Aceste pietre aprinse ar fi urcat 10 de metri și ar fi căzut ca o ploaie de foc asupra întregii cetăți. Iar fiecare piatră care cădea era la mai mult de 1000 de câmliede, incendiind instantaneu tot ce atingea. În același timp, gaze vulcanice extrem de toxice ar fi început să iasă din aceleași crăpături. Oxizi de sulf, care ar fi ars plămânii celor care respirau. Sulfuri de hidrogen cu mirosul insuportabil de ouă stricate și vapori supraîncălziți care ar fi gătit oamenii de vii, înainte ca aceștia să apuce să fugă. Fumul care ar fi urcat din acest tip de eveniment ar fi fost dens, negru și toxic, exact ca fumul dintr-o fornală. Această teorie ar explica căldura extremă găsită în dovezi, deoarece lava ajunge ușor la 2000 de grad Celsius. Ar explica și sulfura, deoarece gazele vulcanice sunt bogate în compuși de sulf, și ar explica perfect descrierea biblică a focului și a sulfului care cădea din cer, pentru că pietrele vulcanice aprinse cad efectiv ca o ploaie. Dar ce ar fi dacă nu a fost doar una dintre aceste teorii? Ce ar fi dacă a fost ceva mult mai rău? Ceva ce se întâmplă poate odată la fiecare 1000 de ani? Ce ar fi dacă toate aceste teorii ar fi corecte în același timp? Ce ar fi dacă distrugerea Sodomei și Gomorei ar fi fost rezultatul unei convergențe imposibile de multiple catastrofe care au avut loc simultan? Imaginează-ți acest scenariu. Regiunea era deja instabilă geologic de săptămâni întregi. Tremurele mici aveau loc din ce în ce mai frecvent. Pământul se încălzea treptat, iar gazele începeau să iasă din crăpături, din ce în ce mai mari. Oamenii probabil că au observat semnele, dar nu au înțeles ce înseamnă ele. Viața lor a continuat normal, până în acea dimineață teribilă. Atunci, totul s-a întâmplat simultan. Mai întâi, un cutremur masiv a zguduit totul cu o intensitate fără precedent, deschizând falii uriașe în toată cetatea. Din aceste falii au început să iasă gaze sub presiune și jeturi de lavă supraîncălzită, formând coloane de foc care urcau 10 de metri. Oamenii fugeau în panică totală, fără să știe încotro să o apuce.
pentru că pericolul venea direct de sub picioarele lor. Dar atunci, chiar în mijlocul acestui haos, ei au privit spre cer și au văzut ceva terifiant. O lumină strălucitoare, mult mai intensă decât soarele răsărind, apărea pe orizont. Era un meteorit care intra în atmosferă, direct deasupra regiunii, deja devastate. Mingi de foc coborau în câteva secunde și explodau în aer, la câțiva kilometri înălțime, generând o undă de șoc care se adăuga distrugerii deja în desfășurare pe pământ. În acest scenariu al unei furtuni perfecte, focul venea simultan de jos, din faliile vulcanice, și de sus, din explozia meteoritului. Temperatura combinată a celor două evenimente ar fi fost absolut catastrofică, depășind cu mult 2000 de gradi în doar câteva secunde. Unda de șoc a meteoritului ar fi dispersat și mai mult gazele inflamabile și lava, multiplicând zona de distrugere. Iar când toată această energie a ajuns la Marea Moartă, la doar 11 km distanță, ar fi dislocat milioane de tone de apă saturată, care s-ar fi vaporizat parțial din cauza căldurii extreme și ar fi revenit ca un tsunami de sare și vapori toxici peste ceea ce mai rămăsese din regiune. Oricine ar fi fost încă în viață la acel punct, ar fi fost instantaneu acoperit de o crustă de cristale de sare, respirând gaze vulcanice letale. Această combinație ar explica perfect toate dovezile găsite: căldura extremă, materialele topite multiple, viteza imposibilă a distrugerii, cantitatea anormală de sulf și devastarea atât de completă, încât a durat 700 de ani, până ca regiunea să își revină minim. Dar oare chiar s-a întâmplat ceva atât de improbabil? Sau este doar o coincidență? Astăzi, când vizitezi zona unde au fost Sodoma și Gomora, cicatricile sunt încă vizibile pentru cei care știu unde să caute. Solul din jurul Tal el-Hammam are concentrații de sare mult mai mari decât normalul, chiar și după 3700 de ani. Când sapi, găsești straturi groase de cenușă, amestecată cu fragmente de ceramică topită, piese de metal topit care s-au răcit în forme ciudate și oase calcinat, ale unor oameni care au murit instantaneu, fără nicio șansă de a fugi sau de a se proteja. Pământul de acolo este încă mai puțin fertil decât restul văii, ca și cum evenimentul ar fi lăsat o marcă permanentă în compoziția chimică a solului. Plantele cresc mai încet. Unele specii pur și simplu nu pot supraviețui în acea zonă specifică. Și în anumite puncte, atunci când sapi destul de adânc, încă poți simți un miros ușor de sulf prins în straturile cele mai vechi. Marea Moartă rămâne cel mai inospitalier corp de apă de pe planetă. Nimic nu trăiește în acele ape, în afară de câteva tipuri extrem de rare de bacterii adaptate la condiții imposibile. Coasta din jur este acoperită de depozite groase de sare, care formează sculpturi naturale albe și, în anumite locuri, găsești coloane de sare, modelate de eroziune de-a lungul secolelor, amintind într-un mod bizar de istoria femeii lui Lot. Dar cicatricea profundă nu este fizică, este memoria umană. Acest eveniment a fost atât de traumatizant, atât de absolut devastator, încât a traversat mileniile, fiind povestit și recitit, păstrat în texte sacre, folosit ca exemplu etern al judecății divine. Puține catastrofe din istoria antică au lăsat o amprentă atât de permanentă, atât asupra Pământului, cât și asupra conștiinței colective a umanității. Știința poate continua să dezbată dacă a fost un meteorit, un vulcan, gaze sau o combinație a tuturor acestor factori, dar ce nu poate fi negat este că acolo s-a întâmplat ceva extraordinar, ceva atât de puternic încât a schimbat literalmente geografia regiunii și compoziția chimică a solului pentru mii de ani. Iar Biblia lasă clar înțeles scopul din spatele acestei devastări. A fost un judecat al unui păcat care depășise toate limitele.
dar și un avertisment permanent că Dumnezeu intervine atunci când răul devine sistemic și societatea refuză complet să se căiască. Ai văzut deja cum a fost distrusă Sodoma și ce forțe naturale ar fi putut fi folosite de Dumnezeu pentru a executa acest judecat. Acum trebuie să înțelegi cum era să trăiești în acea societate, ce făceau oamenii în fiecare zi, cum funcționa acea cultură și, mai ales, cum au fost ultimele ore înainte ca focul să cadă. Următorul video reconstruiește ultimele zile ale Sodomei, folosind textul biblic complet și descoperiri arheologice. Vei înțelege exact de ce judecatul a devenit inevitabilă. Clic pe video care apare pe ecran